Ridicați-vă capetele, ridicați-vă porți veșnice ca să intre împăratul slavei. Cine este acest împărat al slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel vitează lupte. Porți, ridicați-vă capetele, ridicați-le porți veșnice ca să intre împăratul slavei. Cine este acest împărat al slavei? Domnul oștirilor, El este împăratul slavei. Cel mai mare și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos. Glorie! Cel mai mare și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos. Lumina lumii este calea mântuirii, cuvântul vieții și viața. Cel ce este viu e vestit, iată luceafărul de dimineață, soarele neprihănirii, cine are pe Fiul are viață. Prin crucea Lui s-a arătat mântuirea, ne-a salvat de iad. Prin înviere ne-a dat nădejdea slavei la cel mai înalt grad. Ca să înțelegi tainele universului trebuie să gândești altfel. Toate comorile înțelepciunii și ale științei sunt ascunse în El. Să încerci să exprimi mărăția acestui nume nu poți. El este totul, totului tot, ce plinește totul în toți. Unii-s robii vicilor, orbiți de păcat sau de drag de șertăciunii. Dar noi ne-am pus nădejdea-n Domnul și nu mă simt manipulat, dirijat, îndoctrinat, prostit, mă simt în ce mai liber cu fiecare zi. Cel mai mare și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos. Glorie! Cel mai mare și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos. Lumina lumii este calea mântuirii, cuvântul vieții și viața. Cinste, onoare, putere, rabune, Iisuse Hristoase, ești lumina lumii. Laudă, osana, glorie, mărire, ție absolut totul ți se cuvine. Ai biruit moartea prin puterea ta, se cutremura adâncul când te vedea. Sigur tu ești care dezlegi păcatele spuse de multe și vechi. Mântuirii s-au clădit cerurile și pământul, puterea Lui va clătina și va topi tot universul. Orice genunchi se va pleca înaintea Lui, preot și ateu, și orice om va recunoaște că Hristos e Dumnezeu. Alții-s robii religiei, bazați pe forța lor ca sub blestemul legii. Dar noi ne-am pus nădejdea-n Domnul, El mi-a deschis mintea și pot să laud, să văd biruitor de tot acest imens spectacol. Hristos este în control. Cel mai mare și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos. Glorie! Cel mai mare și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos. Lumina lumii este calea mântuirii, cuvântul vieții și viața. Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos. Zâmbesc întotdeauna când îmi pun gânduri pe foaie. Unor prieteni chiar le place, alții stau și se îndoaie. M-am scris această piesă să nu uita și ne am fost. Când voi pleca de tot și voi părăsi acest post, din țărână m-am născut și în ea mă voi întoarce. Am avut un rol în viață, am știut și satisface. Voi rămâne tot viu, all time, every day. Am să revi într-o secundă când apeși play. Ei, să nu uit niciodată că am fost mereu acolo. Când ai avut nevoie de mine, e cum nu te-a lăsat solo. N-am nevoie de povești false cum când ți-ar părea rău. N-am să revi din morți ca să prind în locul tău. Tot ce vreau la mormântare, să zâmbiți cu toții, să vă amintiți când eram viu și nu de clipa morții. Apoi să vă dați luna, să vă întoarceți prietenește, să dați drumul la această piesă, spun că e cum că trăiește. Am să mor într-o zi, că la toți ne vine rândul. Să nu uitați cine a fost, să nu păstrați
mea să rămâne în gând. Am să rămân tot eco, chiar și sub pământ. Am să mor într-o zi, că la toți le vine rândul. Să nu uitați cine am fost, să mă păstrați măcar cu gândul. Chiar de trupul va fi rece, vocea mea să rămâne în gând. Am să rămân tot eco, chiar și sub pământ. Apoi vor trece ani, unul dintre voi veți și uita că am fost tot împreună, ne-am distrat și noi cândva. Îmi doresc câteva lucruri să le respectați mereu. Prietenii rămân tot prieteni și la bine și la greu. Chiar dacă eu am să plec într-un târziu dintre voi, am să-mi rog toți băieții să nu uite cine am fost noi. Respectul să rămână, prieten să fiți tot mereu. N-am nevoie de coroane când face pământul greu, dar totuși până am să mor, va mai trece vremea. Vreau să scot vreo 15 albume și să pot schimba lumea. Așa că mă grăbesc să-mi treacă timpul în zadar. Viitorul mă așteaptă, va fi unul legendar. Am scris acest mesaj pentru voi, oameni de rând, că atunci când am să plec să-l ascultați conștientizând. Să nu plângeți după mine, nu mă încălzește cu nimic. Vreau să mă iubiți și atunci ascultați ceea ce zic. Am să mor într-o zi, că la toți le vine rândul. Să nu uitați cine am fost, să mă păstrați măcar cu gândul. Chiar de trupul va fi rece, vocea mea să rămâne în gând. Am să rămân tot eco, chiar și sub pământ. Am să mor într-o zi, că la toți le vine rândul. Să nu uitați cine am fost, să mă păstrați măcar cu gândul. Chiar de trupul va fi rece, vocea mea să rămâne în gând. Am să rămân tot eco, chiar și sub pământ. Și ca să plec din păcat pe lumea cealaltă, am să-mi iert toți dușmanii care mi-au greșit odată. Am să uit de toți cei care m-au disprețuit din greu, ce m-au vorbit pe la spate și și-au bătut joc mereu. Mulți m-au ajutat, am rămas tot lângă ei. Dau respect pentru Alex din studio etajul 3. Vreau să fiu modest, că unde plec nu duc nimic. Eu ți-am lăsat vocea mea pusă pe acest beat subit. Mă voi retrage cu trupul în umbra morții. Am rămas încadrat mereu în aceleași proporții. Tot ce recit acum îmi dă puterea de a crede că ce-am făcut pe acest drum niciodată nu se va pierde. Voi rămâne imprimat în istoria hip-hop-ului, renumit celebru în umbra orașului. Mulțumesc, Doamne, că nu am voce de tenor. Așa mă veți înțelege mai bine când am să mor. Am să mor într-o zi, că la toți ne vine rândul. Să nu uitați cine am fost, să mă păstrați măcar cu gândul. Chiar de trupul va fi rece, vocea mea să rămâne în gând. Am să rămân tot eco, chiar și sub pământ. Am să mor într-o zi, că la toți ne vine rândul. Să nu uitați cine am fost, să mă păstrați măcar cu gândul. Chiar de trupul va fi rece, vocea mea să rămâne în gând. Am să rămân tot eco, chiar și sub pământ. Ridicați-vă capetele, ridicați-vă porți veșnice ca să intre împăratul slavei. Cine este acest împărat al slavei? Domnul cel tare și puternic, Domnul cel vitează lupte. Porți, ridicați-vă capetele, ridicați-le porți veșnice ca să intre împăratul slavei. Cine este acest împărat al slavei? Domnul oștirilor, El este împăratul slavei. Cel mai măreț și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos. Glorie! Cel mai măreț și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos. Lumina lumii este calea mântuirii, cuvântul vieții și viața. Cel ce este viu e vestit, iată luceafărul de dimineață. Soarele neprihănirii, cine are pe Fiul are viață. Prin crucea lui s-a arătat mântuirea, ne-a salvat de iad. Prin înviere ne-a dat nădejdea slavei la cel mai înalt grad. Ca să înțelegi tainele universului, trebuie să gândești altfel. Toate comorile înțelepciunii și ale științei sunt ascunse în el. Să încerci să exprimi răția acestui nume, nu poți. El este totul, totului tot, ce plinește totul în toți. Uniți robii vecilor, orbiți de păcat sau de dar deșertăciunii. Dar noi ne-am pus nădejdea-n Domnul și nu mă simt manipulat, dirijat, îndoctrinat. Prostii, mă simt din ce în ce mai liber cu fiecare zi. Cel mai măreț și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos, Iisus Hristos. Glorie! Cel mai măreț și glorios nume Iisus Hristos, Iisus Hristos. Lumina lumii este calea mântuirii, cuvântul vieții și viața. Cinste, onoare,
ești lumina lumii, laudul, sana, glorie, mărire. Ție absolut totul ți se cuvine. Ai birui moartea prin puterea ta, se cutremura adâncul când te vedea. Sigur tu ești care dezlegi păcatele spus de multe și vechi.